Ceea ce alții numesc eșec este uneori doar o lucrare neterminată. Ceea ce alții ignoră astăzi poate deveni ceea ce vor admira mâine. Salut, sunt Sergiu Mârza și bine te-am găsit la o scurtă încurajare la Rufus and Alexander. După finala Champions League dintre PSG și Arsenal, am rămas cu un gând care merge mult dincolo de fotbal. Pentru că ceea ce am urmărit nu a fost doar o finală, nu am urmărit doar 90 de minute de fotbal sau chiar mai mult de 90 de minute, că au fost, după cum știți, penalti. Nu am urmărit doar un trofeu, am urmărit două filozofii, două moduri diferite de a construi o echipă. Și ceea ce m-a impresionat la PSG nu a fost neapărat trofeul, ci cultura, caracterul, unitatea. Luis Enrique a luat jucători precum Vitinha, João Neves, Kvaratskhelia, Dembele și i-a convins să joace pentru ceva mai mare decât ei însăși, pentru ceva mai mare decât statisticile lor, mai mare decât popularitatea lor, mai mare decât propriul lor nume. Într-o cultură obsedată de vedete, Luis Enrique a construit o echipă. Într-o cultură care promovează individualismul, el a construit sacrificiu. Într-o cultură care spune fii tu în centrul atenției, el a construit jucători care alergau unul pentru altul. Și poate tocmai de aceea această poveste merge mai mult dincolo de fotbal. Pentru că și familiile, bisericile și afacerile funcționează după același principiu. Când fiecare om luptă doar pentru el însuși, comunitatea începe să se destrame. Și poate știți bine la ce mă refer. Când oamenii luptă unii pentru alții, apare ceva extraordinar. Unul dintre jucătorii care mi-a atras atenția este Vitinha. Astăzi este unul dintre cei mai apreciați mijlocași din Europa sau poate chiar din lume. Dar nu a fost mereu așa. Când a ajuns la Wolves în Premier League, mulți au considerat transferul un eșec. Nu juca suficient. Nu era suficient de puternic pentru stilul acela fizic din Anglia. Nu impresiona. A fost vândut înapoi la FC Porto și pentru mulți povestea lui părea încheiată. Dar talentul lui nu dispăruse. Avea nevoie de timp, avea nevoie de formare, avea nevoie de cineva care să vadă ceea ce încă nu era vizibil. Astăzi este unul dintre motoarele principale ale lui PSG. La fel este și exemplul lui Kvaratskhelia. Înainte ca lumea să vorbească despre el ca și despre unul dintre cei mai buni și periculoși jucători din Europa, talentul lui exista deja, dar talentul are nevoie de context, are nevoie de un mediu sănătos, are nevoie de lideri care văd mai mult decât performanța de moment. Sub Luis Enrique, Kvaratskhelia a fost tratat nu doar ca un jucător spectaculos, a fost provocat să joace pentru echipă, să alerge pentru echipă, să apere pentru echipă. Și aici cred că este una dintre cele mai mari lecții. Luis Enrique nu a vrut să construiască PSG în jurul unei vedete, nu a vrut doar un proiect construit în jurul unui superstar, nu a vrut ca echipa să funcționeze pentru o singură persoană, a vrut ca fiecare persoană să funcționeze pentru echipă. Mesajul lui era simplu: nimeni nu este mai mare decât echipa. Când privești această echipă PSG, nu vezi doar un talent, vezi disciplină, vezi unitate, vezi încredere, vezi jucători care luptă unii pentru alții. Și asta mi-a amintit de povestea lui Michelangelo. Înainte ca statuia lui David să existe, era doar un bloc uriaș de marmură, o bucată de piatră pe care alții o respinseseră. Nimeni nu vedea mari lucruri în ea, dar Michelangelo privea aceeași marmură și vedea ceva diferit. El a spus: am văzut îngerul în marmură și am sculptat până l-am eliberat. Mulți văd ceea ce ești astăzi, puțin văd ceea ce ai putea deveni, iar uneori Dumnezeu lucrează în tăcere, departe de lumină,
ascultând caracterul înainte de a aduce recunoașterea. Poate că astăzi te simți neobservat, poate că te simți subapreciat, poate că te simți ca vitinea la Wolves, dar faptul că nu ești văzut nu înseamnă că nu ai valoare. Faptul că nu ești apreciat încă nu înseamnă că Dumnezeu nu lucrează. Diamantul este diamant înainte să fie șlefuit. Dar după finala Champions League am văzut și o altă imagine. În timp ce pe teren vedeam disciplină, sacrificiu și unitate, pe străzile Parisului am văzut vandalism, incendii, agresiuni și confruntări cu poliția. Sute de persoane au fost arestate, polițiștii au fost răniți și atunci apare întrebarea: cum poate un moment de bucurie să se transforme într-un moment de distrugere? La suprafață, răspunsul este simplu. Mulțimi foarte mari, emoții intense, lipsa responsabilității personale. Dar cred că există și o întrebare mai profundă. Ce se întâmplă în inima omului atunci când crede că nimeni nu-l vede? Pentru că momentele de haos rareori creează caracter. Ele îl dezvăluie. Unii oameni au ieșit în stradă să sărbătorească, alții au ieșit în stradă să distrugă același eveniment, aceeași bucurie, reacții complet diferite. De ce oare? Pentru că ceea ce este în inima omului iese la suprafață atunci când presiunea crește și controlul dispare. Scriptura vorbește despre această realitate, despre lupta dintre firea pământească și chemarea lui Dumnezeu la pace, la stăpânire de sine și dragoste față de aproapele tău. Poți avea o imagine bună, poți afișa anumite valori, poți vorbi despre moralitate, caracterul vorbește, integritatea vorbește, iar ceea ce iasă din noi într-un moment de haos spune multe despre ceea ce a fost cultivat de noi, în noi, de ani de zile. Și aici cred că lecția este întoarcerea spre noi ca bărbați și ca tați, și pentru asta doresc să vă încurajez prin acest mic episod. Pentru că dacă Luis Enrique a înțeles că o echipă nu poate fi construită în jurul unei singure vedete, cu atât mai mult o familie nu poate fi construită în jurul succesului unui singur om. O familie sănătoasă este o echipă. Un tată nu este chemat doar să ofere, este chemat să formeze, este chemat să vegheze, este chemat să știe unde sunt copiii lui și ce le modelează inima. Și de aceea mi-a rămas în minte cuvintele lui Traian Dorst. Aveți multă grijă și băgați bine de seamă cum vă creșteți fiul sau fii. Și mai ales aveți grijă ce pildă de viață le dați copiilor voștri prin ceea ce văd că faceți voi. Aveți grijă acum, fiindcă peste puțină vreme copilul vostru vă va scăpa din mâini, iar după aceea în zadar veți plânge. Ce cuvinte grele și ce cuvinte necesare. Într-o lume care îi formează pe copiii noștri prin ecrane, influențare, algoritmi, presiunea grupului și cultura momentului, noi nu avem nevoie să fim absenți. Noi, ca tați, trebuie să fim prezenți, să-i încurajăm, să știm cum se comportă, să știm cu ce ne vorbesc, cu cine vorbesc, să-i ascultăm mereu să-i întrebăm și să știm unde sunt. De aceea mă întreb, oare părinții din Paris au știut unde li-s copiii? Să știm cu cine sunt, să știm ce urmăresc, să știm ce le influențează gândirea, să știm ce le modelează inima. Și toate acestea nu este pentru a-i controla, ci pentru a-i forma, pentru că într-o zi ei vor ieși în lume singuri, iar atunci nu vor mai avea nevoie doar de succes, vor avea nevoie de caracter. Nu vor avea nevoie doar de talent, vor avea nevoie de integritate, nu vor avea nevoie doar de oportunități, vor avea nevoie de înțelepciune și poate cea mai mare moștenire pe care o putem lăsa copiilor noștri nu este o casă, un cont bancar sau un nume, ci exemplul unei vieți trăite cu credincioșie, caracter și dragoste de Dumnezeu. Pentru că ceea ce vor deveni mâine
începe cu ceea ce văd în noi astăzi. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Și nu uitați, ceea ce alții numesc astăzi o lucrare neterminată poate fi exact ceea ce Dumnezeu pregătește pentru ceva extraordinar mâine. Dacă ceva din acest mic episod v-a încurajat, vă rog lăsați în comentarii ce părere aveți despre aceste evenimente din Paris. Și nu uitați, cum se zice, to smash that like button, să apăsați pe acest buton de subscriere. Vă doresc să fiți lumina și sarea în această lume și abia aștept să ne auzim data viitoare.